spuse că n-am văzut de vreo 10-12 ani. E? Și pentru băieții de la Focăieri, să le dea Dumnezeu sănătate fericire și nouă. Iau și să duci de la Sătanii Bacalou, frățiul meu, de la Țăntăreni, iau ce zice. 13 ani așa. Iau-ți. Fondul. Și toți băieții de la Țăntăreni, să ne dea Dumnezeu